Când era copil, Laura a fost supusă unei intervenții chirurgicale pentru o hernie inghinală. Mama ei, infirmieră în spitalul unde urma să aibă loc operația, a putut să o însoțească până la zona de pregătire, de unde a fost preluată de echipa medicală. Totul părea să decurgă normal, dar, în timpul operației, Laura a avut o experiență ieșită din comun. Deși fusese anesteziată, s-a trezit, sau cel puțin așa a perceput ea. Putea vedea clar sala de operație, luminile puternice de deasupra și cei doi chirurgi care lucrau asupra ei. Cu toate acestea, nu simțea nicio durere, nicio frică, doar o liniște profundă. Înainte de a continua această mărturie tulburătoare a Laurei despre viața de dincolo, dacă sunteți interesați de acest subiect fascinant al experiențelor de moarte clinică, nu uitați să like-ați acest podcast și să vă abonați la acest nou canal. Dați click de asemenea pe clopoțel, pentru a primi o notificare atunci când este publicată o nouă poveste despre viața de dincolo de moarte. Dacă vreți să fim împreună de ajutor și altor persoane care au nevoie să audă acest mesaj încurajator despre viața ce nu se sfârșește niciodată, vă rugăm să distribuiți în grupuri de dezvoltare personală și spiritualitate. Dar să continuăm povestea Laurei. Ceea ce a urmat a fost și mai surprinzător. Ea nu-și mai vedea propriul corp pe masă, dar percepea totul în jurul ei, ca și cum ar fi fost o cameră care filma întreaga scenă la 360 de grade. Observa clar fiecare detaliu, masa cu instrumente din colțul sălii, gesturile chirurgilor, fiecare obiect din jur. În acel moment, aveam un singur gând dominant, să-și vadă mama. Și, ca prin magie, s-a trezit în fața ei. Nu a avut senzația că trece prin pereți sau că zboară, pur și simplu. Mama ei era acolo, sprijinindu-se de un hublou, privind îngrijorată spre interior. A fost un moment care a liniștit-o. După aceea, totul s-a întunecat, iar experiența s-a încheiat. După operație, în sala de trezire, Laura i-a povestit mamei sale că s-a trezit și în timpul intervenției. Mama ei, firește, a presupus că era doar un vis, dar detaliile pe care Laura le oferea păreau mult prea precise. Fetița a descris instrumentele folosite, menționând niște linguri, ceea ce a surprins-o pe mama ei. Curioasă, aceasta a mers să vorbească cu chirurgii, întrebându-i dacă fetița se trezise în timpul operației. Răspunsul a fost clar. Nu existase niciun semn că ar fi avut vreo stare de semiconștiență. Însă ceea ce a urmat i-a dat de gândit. Atunci când mama Laurei a menționat lingurile pe care le văzuse, chirurgii au explicat că există într-adevăr un instrument folosit în astfel de operații, care seamănă cu niște linguri și care este utilizat pentru îndepărtarea herniei. Acest detaliu, combinat cu descrierea exactă a poziției mamei sale în spital, într-un loc unde Laura nu ar fi putut ajunge în mod obișnuit, a transformat această experiență într-un mister. Laura nu își amintea să fi văzut instrumentele înainte de operație, iar anestezia fusese administrată înainte de a intra în sala de operație. Această experiență a rămas vie în mintea Laurei, care, deși este o persoană anxioasă de felul ei, nu a simțit nicio teamă în timpul acelui moment. Totul părea atât de natural, încât, chiar și acum, când își amintește, poate vizualiza fiecare detaliu cu o claritate uimitoare. De-a lungul anilor, Laura a reflectat mult asupra acelei experiențe neobișnuite. Își amintește clar momentul în care și-a spus sieși că nu ar trebui să fie trează în timpul operației. Conștientizarea acestui fapt i s-a părut ciudată, dar, în același timp, vederea sălii de operații în întregime, dintr-o perspectivă de 360 de grade, i se părea aproape naturală. Anii au trecut, dar amintirile acelui moment au rămas vii. Spre deosebire de visele care se estompează dimineața, acea experiență a rămas imprimată în mintea ei cu o claritate uluitoare, chiar și la 10 de ani distanță. Nu doar că poate să o povestească în detaliu, dar ar putea-o și desena cu precizie, fiecare element fiind bine conturat în mintea sa. Interesant este că, mai târziu, a trecut printr-o altă intervenție chirurgicală, dar de data aceasta nu a trăit nimic asemănător. A fost o operație obișnuită, a adormit și s-a trezit fără nicio senzație stranie. Acest contrast a făcut-o să realizeze cât de unică a fost prima experiență. În copilărie, Laura nu și-a pus prea multe întrebări despre ce trăise. A păstrat totul pentru ea și pentru mama ei,
singura persoană căreia i-a împărtășit povestea. Nu a vorbit despre asta cu prietenii, considerând că este ceva personal, ceva ce doar ea putea înțelege. Însă, în adolescență, întâmplarea a căpătat o nouă semnificație. Într-o zi, la vârsta de 14 ani, a dat peste o carte intitulată Viața după viață, scrisă de Raymond Moody. Fără să știe exact de ce, s-a simțit atrasă de subiect. Când a început să citească, a avut un moment de revelație. Ceea ce descria cartea semăna cu ceea ce trăise ea. Nu era vorba despre tuneluri de lumină sau alte elemente clasice ale experiențelor de moarte clinică, dar senzațiile descrise, conștiința extinsă și percepția din afara corpului, toate rezonau profund cu ceea ce experimentase în acea sală de operație. Această descoperire a avut un impact puternic asupra Laurei. A devenit mai sensibilă la ideea că există ceva mai mult dincolo de lumea fizică. Deși nu și-a căutat răspunsurile imediat, această convingere s-a înrădăcinat în ea de la o vârstă fragedă. Experiența nu a fost doar un episod izolat, ci un moment care i-a modelat felul de a vedea viața. Astăzi, privind în urmă, Laura nu are nicio îndoială că ceea ce a trăit nu a fost un simplu vis. Rămâne recunoscătoare pentru acea experiență și pentru felul în care acesta i-a deschis mintea către noi posibilități. Iar împărtășirea poveștii sale nu este doar o amintire, ci o formă de a ajuta pe alții să-și pună întrebări despre realitatea care există dincolo de ceea ce vedem cu ochii noștri. Concluzia principală care se desprinde din experiența extracorporală a Laurei este că există aspecte ale conștiinței umane care nu pot fi explicate complet prin mecanismele cunoscute ale științei medicale. Câteva idei esențiale care reies din povestea ei sunt: 1. Conștiința poate exista independent de corp. Laura a avut percepții clare asupra mediului înconjurător, deși era sub anestezie și, conform medicilor, nu s-a trezit în timpul operației. Acest lucru sugerează că sufletul funcționează separat de creierul fizic. 2. Experiențele extracorporale sunt profund memorabile și impactante, spre deosebire de visele obișnuite, care se estompează rapid. Această experiență a rămas vie în memoria Laurei chiar și după 10 de ani. 3. Există de asemenea elemente verificabile în astfel de experiențe. Laura a văzut instrumentele medicale, așa numitele linguri, deși nu ar fi avut nicio modalitate logică de a le cunoaște înainte. Confirmarea acestui detaliu de către chirurgi sugerează că percepțiile ei din timpul operației nu au fost o simplă iluzie. Experiența i-a schimbat perspectiva asupra realității, descoperirea că alte persoane au relatat experiențe similare, cum ar fi cele descrise în cartea lui Raymond Moody, a determinat-o să-și dezvolte o sensibilitate față de dimensiunea spirituală a existenței. Vă mulțumesc că ați rămas cu mine până la finalul acestui video. Nu uitați să vă abonați la acest nou canal, să dați like și să distribuiți în grupuri de dezvoltare personală și spiritualitate, pentru toți cei ce au nevoie să audă acest mesaj încurajator. Dați click pe clopoțel pentru a fi informați atunci când o nouă poveste de moarte iminentă este publicată. Pe curând!